care poartă numele de Sfinții Apostoli Petru și Pavel, la mulți ani în comuna asta, și multă sănătate. Și la început se propune pentru aprobarea proiectului, procesului verbal din 2005-a. Cine este pentru? Cine este contra? Nu am uitat. Și acum trecem la ordinea de zi și dau cuvântul domnului primar. Doamnelor și domnilor consilieri, dați-mi voie să vă prezint dispoziția numărul 124 din 25-6-2018 privind convocarea ședinței ordinare a Consiliului Local al Comunei Bucinești și Județul Bacău în data de 29 iunie 2018, orele 13. Proiectul ordinii de zi este următorul. Punctul 1. Proiect de hotărâre privind aprobarea realizării obiectivului de investiții amenajare teren de sport multifuncțional în satul Bârsănești, zona Codosul, județul Bacău. Inițiatorii, domnii consilier Stanciu Georgescu și Bârlan Vasălin. Punctul 2. Diverse. Articolul 2. Prevederile prezente dispoziții vor fi aduse la îndeplinire de către Secretarul Comunii și vor fi aduse la conștiință publică prin afișare. Vă mulțumesc. Domnul președinte, vă rog să-mi dați cuvântul. S-a prezentat în ședință la noi doamna Radu Petronela. Dorește să ne aducă la cunoștință că dumneavoastră vrea să organizeze un festival de cultură, folclor și tradiții. Vă rog, dacă se poate să-i dați cuvântul să ne prezinte dumneavoastră ce are de prezentat. În primul rând, vă mulțumesc că m-ați primit. Dorința mea este să fiți de acord cu mine și să mă susțineți pentru un festival concurs, de fapt. Vreau să spun că l-am gândit să fie pe data de 29 iulie, duminica. Vreau să se numească Mândrui Satul dintre Munți, ediția 1, Bârsănești. Mie mi se pare un lucru foarte, foarte frumos pentru comuna noastră. Președinte de juriu va fi Maria Tătaru, o cunoaște toată lumea, cei care cunosc folclorul. Așa? Atât vreau să mă sprijine primăria, să-mi dați autorizația care trebuie, așa, cu scena. Pentru că nu pot aduce, de exemplu, seara, după acest concurs, va fi până la ora 4-5 după masă, începând de la ora 9 dimineața. Deci un concurs cu premii, cu așa cum ați văzut că am mai pus eu pe net, de pe la Târgovna, de pe la Onești, de pe la Bacău, de pe la... vor fi multe persoane de marcă ale folclorului în juriu, vor veni foarte mulți copii, că eu deja am trimis regulamentul și tot ce trebuie pentru un concurs, chiar de pe la Buzău, de peste tot vor veni. Vă dați seama că nu pot să-i urc pe o scenă sub formă de remorcă, da? Nici făcut ceva cu din lemn. Adică, așa, nu dă frumos pentru comuna noastră. Nu te duci la festival, la concurs, la Bârsănești. La Bârsănești nu te făcut niciodată un concurs. Nu poți să urci pe scenă pe Maria Tătaru să vorbească de să dea premiile pe o remorcă. Asta e foarte clar. Aici e o mare problemă. Problema este că eu vreau în fața primăriei să se țină. Pentru că pe sus, la Caraclou, pe teren, nu poți să duci juriu unde n-ai tu o toaletă ca lumea și oamenii trebuie să vină, să răcorească, să bea o cafea, să... Mi se pare și frumos în față. Acum știu că s-au dat autorizații și când s-au făcut prost și când se face la sfârșitul anului toate alea, eu nu cred că ar fi așa o mare problemă. Pe seară, domnul Nelu Butucaru mi-a promis că mă va ajuta cu câțiva artiști între 5 și 8, iar de la ora 8, am vorbit cu cei de la Edno TV, vor veni, la fel vor susține altcineva, pentru că cei vor trebui plătiți. Adică Doina Mirea, care prezintă pe cum a fost la zilele la Târgovna, la Dofteana, la Onești, anul trecut, ea vine cu artiștii ei și face un mare spectacol, automat se transmite în direct, pe Edno TV, automat trebuie scenă. Și nu poți să-i duci în câmp, nici sus. Problema este că nu am nimic cu terenul de la Caraclău, e super ok, dar nu vine lumea, așa cum știți dumneavoastră. Mă duc eu să, cu 3-4, ce să faci? Că anul trecut, când știți foarte bine că la zările comunii nu au venit cu părinții la copii. Nu merge lumea. Așa e din natură lumea aici, așa lucrurile, nu poți să obliști pe nimeni. Bănuiesc în fața primăriei, pentru că când pui concurs în comuna Bârsănești, festivalul Mândrui Satul dintre Munți, ediția 1 Bârsănești, păi nu poți să te duci la Caracolul. Bârsănești în comună, în centrul comunii, în fața primăriei, unde văd o grămadă de lume. Asta e părerea mea și
vreau să, na, dacă aveți niște întrebări, poate n-ați înțeles ceva. Eu zic că e frumos pentru comuna noastră. Eu fac pentru comună ceea ce ține de domeniul meu, de domeniul artistic. Artist sunt, asta fac. Îi duc la concursuri, am luat o grămadă de premii, am făcut emisiuni TV, am filmat un videoclip cu versuri, am făcut niște versuri, noi suntem de la Bacău, copiii se vor fi, îi veți vedea 30 de zile, adică o lună de zile la Favorit TV, grupul nostru, de la ansamblu, noi suntem de la Bacău, în care am spus și despre Bârsănești și mai multe foarte frumos, și eu cred că e ceva frumos pentru comună. V-am spus, ceea ce ține de partea mea. Ei, dacă aș avea altă meserie, bănuiesc că aș face altceva, locuri de muncă, brutării, pizzerii, poate, da, ar mai mânca lumea când vine la ședința de consiliu, un covrig, o pizza, zic, ca să dau doar o plumă. Dar dacă eu sunt artist, fac ce ține de mine și cum să fac în toate, chiar și la poduri, ați auzit de poduri acolo, da, unde da. Vine așa cu vară. Chiar și acolo s-a făcut, în fiecare an. S-a făcut acum deja al doilea... De ce nu s-ar face și la Bârsănești? Doar nu suntem ultimii oameni de pe hartă. Aștept întrebările dumneavoastră și eventual să mă scoateți în șuturi afară, dacă nu vă place ce am spus. Cu părinții... Noi vorbeam unde stă lumea, trebuie aici problema. O veste foarte bună la primărie. Doamna, atât aș decât de vreau lumii, cât să încapă cum a fost întotdeauna. Nu-i nu-mi doresc mai mult. Dacă vine cu totul la toate spectacolele sau lucrurile făcute, eu sunt cea mai mulțumită deja, credeți-mă că cu pământul, altceva nu vreau. Nu-i nu vreau mai multă de lume decât am văzut că vine la sfârșitul anului sau la... cum a fost la ora de Colinghi, la spectacolul de Colinghi. Vorbiți ca să putem să... Nu mai vorbiți cu doamna și vorbiți pe rând. Ca să pot și eu să scriu, să mă asemnesc punctele mea să vede. Ai stau să nești? Da. Eu nu știu să problema e de toalete. Păi dar nu este la școală. De școală. Păi la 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 școală. Nu o să facem la Sfântia Lumograd. Facem multe școli. Păi la școală. Păi la școală. Păi și toalete și lucruri schimbat și era frumos. Da, eu n-am nimic împotrivă. Nu m-a pierdut la locul acolo că mă trimiteți. Nu pot. Problema este de unde găsim bănuți. Suntem scena. Aici e problema. Cât ajunge da. Și când vorbim de 29 iulie, vorbim de o zi victorie, da? Ne-a trebuit un pavilion de ăsta, ca să aibă un listat. La scenă vreți și sonorizare, nu? Da. Cort. Scenarii. Da, sigur. Trebuie cort pentru umbra acolo. Da, sunt pavilioanele astea, care nu poți să ții pe ea să-l bată soarele în cap. Da, noi stăm, că suntem învățați ca la presă. Nu a fost scena de anul trecut, Iriana. Da. Da, a trecut. Da, dar aia nu poți să faci pe terenul de sport. Aia nu ai cum să faci pe terenul de sport. Dar nu da, nu poți să faci pe terenul de sport. Doamne, nu prea prea terenul de sport. Păi nu mă refer cu terenul de sport. Apare scena, apare scena. Deci scena aia, dacă o vezi, este o mașină de transport animal. Și cum o desfaci, apare scena. Da. Se desfaci, deci... Nu capi, ce faci, treci, gardul ăla și... Aaa, rog, unde dar mici, dar... Nu, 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 dacă se poate închiria această scenă, toaletele sunt de astea ecologice, cred că care sunt și de închiriat, din câte am înțeles, se practică și cu închirierea toaletelor ecologice. Bine, corect, trebuie bani. Nu vă uitați la toalete, că nu e chestia la toalete. Ba da, nu. Și banii de schimbat, să... Problema este scena asta, domnul Costeluș, e o groază de bani. Asta o să vedeți, noi putem la treaba asta, nu? Nu vedeți la toalete. Dacă faci mai aportea primării, nici nu putem folosi toaletele primăriei pentru public. Haideți să fim jurea, că vă dați seama ce plană se face aici. Da. Trebuie găsită o soluție, dar nu, în principiu. Dar toaleta, doamna Petronela, a solicitat toaleta pentru cei care pentru un concurs și artiști. Exact, da. Nu pentru omul care vine acum la... Da. Vistul pentru oră, fața primării și toaletă. Da, la toaletă, la toaletă. Are. Da, și toaletă. Și dar mă refer la, nu știu, doamna Maria Tataru, mai sunt mă trebuie. Adică nu le pot trimite, du-te la Crâșma la toaletă. Sunt unii artiști consacrați, recunoscuți din planul. Dacă vine într-adevăr... Da, mă rog. Și, na, vă dați. Dacă vine într-adevăr Doina Mirea cu niște artiști, iar nu poți să trimite la Crâșma. Ei, da, aici, da. Exact. Este loc. N-ai se poate servi o cafea, se poate lua locul de scaun. Exact. Da. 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 Da.
Eu am organizat în 2008 la Caracol și a ieșit super. Am luat cele două corturi de la primărie în care s-au schimbat. Și atunci am avut tot artiști invitați de seară. S-au schimbat. Au fost lucruri sanitare făcute de primărie. Ne-am descurcat de minune. Anul trecut, dacă a fost așa cum a fost, ne-am uitat-vă pe internet la cele Caracolului din 2008 și o să vedeți cât uhoi de lume a fost. Așa putem face și altă să ne. Deci se poate... De acolo. Nu zic că se fac la Caracol. Așa ca să facem se poate face și în o zonă. Plecând de la denumirea, să termină. Plecând de la denumirea, plecând de la denumirea festivalului care vreți să-l denumiți, să-l faceți, mă rog, Mândrui Satul dintre Munți. Dacă e în satul dintre munte, trebuie să căutăm o zonă minifică. Exact, la lângă Mihăiț acolo. La preța. În fața acolo, exact. Dacă l-a ducem în fața primăriei, ce-am făcut? Problema e că locația se va găsi în final, cu bună voință. Nu găsim. E problema banului. Acolo trebuie să ne concentrăm. Problema banului, dar la Caracol eu nu vreau. Eu vreau în Comuna Bâțănești, eu din Comuna Bâțănești sunt. Eu nu țin cu niciun stat. Dați-mi voi și Brădeștiul face parte de comună. Exact, exact. Când am spus Comuna Bâțănești, se spune în centru comunei. Așa cred eu. Aia e altă treabă. Poftim? Doamna are defecte de sunt dischimb. De ce nu s-a folosit, de exemplu, școala? Domnule, ăsta e vreau un festival pe comună. Momentul când vreți dumneavoastră... Dacă dumneavoastră vreți zilele Caracolului, cu mare drag, dacă vreți zilele Caracolului, cu mare drag. Ăsta e cu totul altceva, nu ține. Nu cer nimeni zile Caracolului, am spus. Nu, dar vreau. Noi am organizat și a ieșit extraordinar. Noi e statul de organizat. Dumneavoastră... A, bine, dumneavoastră acolo. Sunteți uniți, într-adevăr, da. Dar putem, de exemplu, folosi terenul de la Brătești. Și folosi școala de la Brătești. Cum vin la Bursele și la Brătești. Nu, haideți lăsăm polemici pe la o parte, că n-am luat și am să lăsăm și la aceea și polemici. Ținând copiii în concurs, ținând cont că este un concurs. Da, asta ziceam. Totuși, locația o trebuie de sine. Și ținând cont că se va filma cu ieșul TV, e frumos să pună camera cu primărie, în primul rând, că eu e ceva din altul în pământ. Da, asta e problemă. Ați vorbit. Ați vorbit. Ați vorbit. Deci, principalul. Nu vorbiți de lăbunță. Ați vorbit. Deci, domnul președinte, trebuie să puneți ordine. Deci, principalul motiv, dar nu motiv, principalul impediment este banul. Iar al doilea, noi vorbim, este 29 iulie în plină vară. Să vedem scena. Știți că scenele de obicei se închiriază cu 2-3 luni înainte de o data fixată. Înțelegeți? Nu zic că poate găsim scenă. Dar dacă găsim una, că sunt scene și de 5.000 de euro, sunt și de 10.000 de euro, asta care am luat-o noi, foarte greu să găsești, că asta e foarte flexibilă, mergem o dată oriunde. Noi atunci am vorbit cu... O luni de zile. Deci o luni de zile. Am vorbit din iunie, din iunie pentru septembrie. Și abia am reușit. Și pe o singură zi, că noi atunci, dacă v-ați aminte, vorbeam să o facem pe două zile. Da. Și n-am reușit. Pe o singură zi, pe duminică, când am prins-o liber. Trebuie sonorizare, trebuie... Nu e numai scena, dacă ar fi numai scena... Asta, nu poate să mai citim. Traiul reprezintă când e gust, cad jos, deci trebuie ceva făcut... Plus de asta, seara, așa că trebuie bine, poate nu... Deci asta o făcut pe mine din prima. Da, poate eu, și eu, poate picul. Dacă vă aduceți aminte, s-au mai făcut pire mor ca tractorul. Sau anunțul cărui tir, adică ca să vadă la televizor în direct, așa ceva e urât. De asta trebuie să facem un proiect. Să ne facem o scenă noastră și mai și închiriem pe parcurs. Da, așa. Trebuie să stați puțin, mă opin dacă vede. Nu trebuie nici proiect, nici nimic. Dom'le, faceți niște evaluări. Vorbiți cu persoanele care ne pot închiria aceste bunuri. Să vedem ce costuri sunt. Și noi, în principiu, sunt dacă ne dăm acordul sau nu. Că deci, practic, doamna asta dorește. Da. Dacă ne dăm acordul sau nu, ca de principiu. Bine. Acum, dacă vedem în funcție de ce costuri sunt, dacă sunt disponibile să nu se închirieze, vedem, poate vine o rectificare de buget, ceva, să vedem. Și dacă găsim o oportunitate, cu mare plăcere trebuie, din punctul meu de vedere, trebuie promovată și această activitate culturală. Eu zic că ar trebui promovată. Da. Și se
dăm un răspuns așa, doamne, în sensul că un acord de principiu. După aia vedem ce costuri necesită, unde ne aflăm și ce fac. Doamna, e trebuie nu mai acord, trebuie garanție. Da, dar eu zic că într-o săptămână... Garanția nu putem da. Nu putem da garanția acum, doamne. Deci nu e garanția asta. Într-o săptămână se verificăm. Două mase, să verificăm, să vedem ce oportunități sunt. Și în funcție de asta dăm răspuns, doamne, ca să știe. Când vă dați seama că nu trebuie să facă invitații, trebuie multe activități. Da, eu trebuie să dau ok celor care de nu te vezi. Deci, în principiu, să verificăm. Doamne, eu zic așa, doamne, mai veniți și dumneavoastră să ne mai aduceți aminte aici, cu la primărie. Și să vedem de unde s-a ajuns, păi, dar ce dacă rezultat s-a ajuns. Păi, dacă s-a adus aminte, domnul primar, de vreo două luni, spun acum. Când am văzut că nu-ți face nimic, am venit eu aici. Doamne, Maria, lasă puțin. Adică nu credeți cineva că am venit cu o lună înainte. Eu tot vorbesc de pe aprilie de lucrul ăsta. Deci, dați un pic așa. Deci, nu, deci să nu credeți că noi am, deci vrem să vă refuzăm sau să nu suntem, da. Nu suntem de acord. În principiu, toată lumea e de acord, că își dorește fiecare un festival, că da, ne reprezintă comuna. Bun. Să vedem posibilitățile și financiare și vedem ce oportunități avem cu bunurile din Chiria și după aceea. Deci nu se poate da un răspuns astăzi pe loc. Da, da. Nu se poate. Doar v-am expus. Da, dumneavoastră ne-ați expus. Noi urmează să analizăm. Comisia Cultură și ăsta să se implice mai mult. Și în funcție de asta aveți primul răspuns. Dar răspunsul, dacă se poate, în maxim o săptămână, nu. Cam așa vă satisface. Timpul vă satisface în o săptămână. Nu, dacă vreți, eu am făcut-o ca o propunere. Dacă credeți că e bună, e bună. Dacă veniți cu altele. Nu. Comisia care se ocupă în special cultura și divertisment, o să se implice. Rămâne să se ia legătura cu cei din... Nu, prima dată trebuie văzut cât e preț. Cerut oferă la scenă și după aia trebuie căutați banii. Absolut. Cauți 15 și 10.000. Absolut. Deci trebuie... Acum, acum și dacă și consilierea mai putea promova și eu să apeleze pe la sponsor care mai cunosc pe aici, pe local vorbim, nu vorbim, dar bani, că sigur nu ne va sponsoriza din alte locații. Măcar locul aici la noi, dacă mai găsesc și sponsor să ajute, ar fi bine. Vreau să vă întreba ceva. Ați solicitat și sprijinul celor din comună, a sponsorilor? Nu, dar eu nu cunosc. Ca să știm noi ce facem. Nu. Eu am primit domnul primar. Ne ducem și noi. Ba da, a solicitat doamna, a afirmat domnul Putucar. A, domnul Putucar era unic, domnul în comună. Am spus de domnul Putucar, da. A referat ceva, știu. Nu, la cu domnul Putucar am vorbit, pentru că atunci când m-a invitat la festival la Onești, am discutat dacă ne poate ajuta, mă rog. Dânsul venim cu niște artiști între 5 și 8 până vine Etno-TV, înțelegeți? Dânsul a spus că da, chiar mă așteaptă, săptămâna asta n-am reușit. Adică dumneavoastră sponsorizează niște artiști să ne cânte pe scenă, nu asta să înțeleg. Exact, da. Asta este, deci până vine echipa Etno-TV, sponsorizează dumneavoastră niște artiști care invită doamna. Da, deci noi, ca și autorități locale, deci, practic, v-ar interesa mai mult închirierea scenei, nu? Da, ca și preț estimativ, acum vreo luni de zile am cântat la Piatra Neamță la un spectacol și doamna care organiza spunea că scena care era acolo costă 1000 de euro, fără sonorizare. Exact ce v-ați spus. Fără sonorizare. Deci, fără sonorizare 1000 de euro. Cu sonorizare, undeva între 7000 și 8000 de lei. Pentru că acolo am văzut pe margine puse niște porturi din acelea, cum spun eu, unde stătea și juriu și toți. Și atunci am întrebat-o, pentru că eu fiind interesată și știind planul care îl fac eu și proiectul, și mi-a spus, a costat 1000 de euro și fără sonorizare, sonorizare separată. Acum, dacă găsiți 1000 de euro și tot sonorizare, e super, dar... Bănuiesc că sunt, găsesc mai mult, nu numai 1-2, cu scenă. Cu scenă v-ați spus, dar scenele, noi când am făcut-o în anul trecut, în iunie, erau mai spus mai multe categorii. Erau aia pentru că sunt cei mai buni, dar mai ce? Nu cei mai buni, nu se referă la asta. Suprafața, greutatea, adică și cât suportă pe ea, și sonorizarea, în funcție de sonorizare. Deci cel mai mare impediment, nu impediment, cel mai mare preț se ridica în funcție de sonorizare. Deci o scenă mare are și o sonorizare mult mai performantă, mult mai de putere. O scenă mai mică, automat, are sonorizare mai slabă. Și aici, astea sunt criteriile după care se pune prețurile. Da. Deci în funcție de suprafața ei și în funcție de greutatea pe care suportă. De exemplu, aia de acolo, acum ne spunea să nu se urce mai mult de 10, maxim 15 persoane pe ea. Am înțeles, da. Nu rezistă, deci și ei au garanții la ele, răstoară, nu știu, au parate de tehnici, da? Atunci nu mai răspunde ei când nu va ieși. Păi, automat, dar cred că nici nu te lasă. Eu nu mai
mai permis să mă mai duc la cunoștință, doamna Petronela, în sensul că, fiind, cred că și un festival, un festival, cred că de mai mare amploare, noi așa, dumneavoastră așa estimați, noi văzut, cred că și un cort cu cadre medicale care să asigure, doamne ferește, în caz de o problemă, trebuie să, dacă sunteți organizatorul, cred că cad în sarcina dumneavoastră astea. Vorbiți cu, știți că noi am mai discutat, vorbiți și cu postul de poliție să asigure ordinea. Trebuie și ceva cadre medicale ca să, în caz de probleme, să poată interveni. Da, da. Deci, trebuie să vă interesați dumneavoastră în calitate, dacă sunteți organizatorul, să vă interesați ce se spune, ce obligații vă revin. Să vă interesați dumneavoastră. Să facă ce nu știu, eu am spus, trebuie că aia cade în sarcina organizatorului, dacă se întâmplă diferite evenimente. Da, da, da. Bine, dar organizatorii, eu am să trec eu și primăria Bursănești, adică dacă sunt, nu? Având vedere că primăria mă ajută cu scena, mi se pare normal. Nu, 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 trebuie să aveți un protocol ca să puteți colabora cu primăria, mi se pare. Nu pot să vă spun cu certitudine, dar eu ca să cadă și... Depinde cine devine titularul... Organizatorul, da, deci tot. Cine e organizatorul principal? Deci noi nu suntem primăria. De asta zic, nu știu dacă primăria sau consiliul local poate să fie organizatorul. Mă gândesc că nu cred că se poate. Că atunci festivalul ar trebui să treacă la dumneavoastră la noi. Deranj trebuie achiziții, trebuie să servicii, contracte, deranj să face un baldan de... Banii trebuie să dai tu pe achiziții. Că... Da, dar asta e altă treabă. Deci aici da. Închiriezi ce? Atât. Da. Bine atunci. Și un protocol către noi, plată, către, adică la sponsorizare către organizatorul care face spectacol și da. Dar sunt de acord de principiu, cam în genere, cam toți ar fi de acord, dar acum să verificăm sursa de finanțare, să vedem. Da. Eu, până la bine, da, mulțumesc frumos. Să vă dăm un răspuns. Succes. Mulțumesc frumos. Bun. Trecem la ordinea de zi. La primul amenajare de zeni de sport, multifuncțional în satul Bârstănești, zona Codosul, județul Bacău. Domnul Mugeriu, să vă Inițiatul. Proiect de hotărâre. Privind aprobarea de vedere obiectiv de investiții, amenajament de teren de sport, multifuncțional în satul Bârstănești, zona Codosul, județul Bacău. Primarul Comunei Bârstănești, județul Bacău, văzând raportul justificativ în sprijinul realizării obiectivului de investiții, amenajare de teren, sport funcțional în satul Bârstănești, zona Godosul, județul Bacău. Întocmit de domnul consilier Șevran Vasile și înregistrat numărul 2198 din 25.06.2017. Având în vedere sumele rămase în excedentul la sfârșitul anului 2017, din bugetul local de venituri și cheltuieli al Comunei Bârstănești, conform HCL-ului numărul 18.27.04.2018, pentru rectificarea bugetului local. Având în vedere rapoartele de avizare favorabile ale consilierilor de specialitate constituite la nivelul Consiliului Local, având în vedere dispoziția articolului 36, alineatul 1 și 2, litera B, alineatul 4, litera A și D și E, precum și articolul 45 din legea numărul 215/2001 a administrației publice locale, regulată cu modificările și completările ulterioare, propune, se aprobă realizarea articolul 1. 1. Se aprobă realizarea obiectivului de investiție în amenajament teren de sport multifuncțional în satul Bârstănești, zona Godosul, județul Bacău. 2. Proiectarea și execuția acestui obiectiv se vor realiza cu fonduri din excedentul bugetului local de venituri și cheltuieli la sfârșitul anului 2017. Articolul 2. Prevederile prezentului hotărârii vor fi aduse de la îndeplinire de către autoritatea executivă a Comunei, prin aparatul de specialitate al primarului, vor fi comunicate instituției prefectului Bacău și primarul Comunei și vor fi aduse la cunoștință publică în condițiile lege prin grijă secretarului Comunei. Discutim? Cine sunt? Eu o să mă ocup semnul. Stai, că n-ați și raportul. Ați și raportul?
Citiți raportul. Raport. Justificativ în sprijinul aprobării realizării obiectivul de investiții. Amenajare teren de sport multifuncțional în satul Pusărești, Zodan Buzosu, județul Bacău. Domnul și domnule consilieri, având în vedere faptul că în domeniul public la Comunei Brâșnenele există suprafața 1283 metri curți construcții situate în traganul satului Bârsănești, zona Glodosu, teran viran, liber de sarcini economice și sau juridice, care au fost câștigate de OAT Bârsănești prin decizia la numărul 1208 din 18.02.2010 a înaltei curți de casație și de justiție. Faptul că în această zonă a satului nu există un teren de sport pentru copii tineri care să vină în întâmpinarea acestora în vederea dezvoltării activității sportive și a petrece în mod sănătos a timpului liber. Prevede articolul 36 alineatul 1 și 2 litera C de articolul 45 din Legea Administrației Publice Locale, numărul 215/2001, republicată cu modificări și completările ulterioare. Venim cu propunerea de a aproba realizarea amenajării unui teren sport multifuncțional pe suprafața de 1283 metri pătrați, curți construcții a acestui amplasament. Teren care să fie identic cu cel realizat în curtea școlii gimnaziale numărul 1 Bârsănești. Proiectarea și execuția se vor realiza cu fonduri din excedentul bugetar local, venituri și cheltuieli la sfârșitul anului 2017. Discuție. Ce discuție? Eu o să mă ocup să văd stâmpul ăla care e în curte acolo, în curtea școlii. Tot numai acolo la clădirea mea există curent de ele. Eu personal, clădirele mele, toate am stâmp, am tot mult de acolo, din curte, nu multe de stâmp. Asta discutăm la diverse. Hai să discutăm constructiv. Deci dumneavoastră vă ocupați cu mutarea stâlpului. Să mă duc stâlpul ăla electric acolo ca să nu încurci. Am înțeles. Ăla e cel mai tare mi pare pe acolo. Să nu mai fi luat așa la discuții. S-a făcut o evaluare ca să la ce cost să ajunge? La suma? La suma? După mine cred că ajunge la suma de 3 miliarde. Cam cât ne-ar costa și să avem în vedere, pentru că ați văzut și veți la echipa de fotbal, pe sezonul viitor s-au mutat la Heligiu. Și ceva rușinos pentru noi. Facem, aprobăm terenul de sport, facem tot ce e nevoie, dar să luăm și măsurile necesare să-i facem și la deal. Da, să lucrează la el, s-a pus pământ. Îl facem și pe asta, dar să avem în vedere că și la... Da, la pare, avem, da, plastic muzeu este. Bucătura e gata, da, deja. S-a ajuns la studiu de fezabilitate. Stați un pic să discut și eu. Deci s-a ajuns la studiu de fezabilitate. Că nu dăm acordul dacă suntem de acord sau nu ca să putem investiția, cu studiul cu ce plătim. Aici e o problemă. Deci suntem sau nu suntem de acord? Asta să punem la vot astăzi. Nu vreau să fiu răutăcios, dar cred că nu are rost să-l facem cu gazon sintetic. Pentru că ăsta în câțiva ani e terminat. Noi îl facem cu scopul să aibă acces tot satul acolo. Nu să-l îngrădim ca și pe asta. De aceea eu propun să fie un gazon natural sau zbură. Nu, un pic asta... Lasă-mă să termină și după aia poți să zici. Eu propun treaba asta. Ca să nu ajungem iar să-l îngrădim ca și pe asta, de frică să mâine îl strici unul și altul, îl facem, îl îngrădim, îl facem frumos, să poată să joace fotbal, să poată să joace handbal, să poată să joace basket, orice vrea, oricum acolo. Un teren natural, eu zic, e cel mai bine venit, pentru că, să vă spun sincer,
iarnă, vara, ăla am întâlnit bani să distrugem. Și o să o luăm de la capăt. Picând un gazon artificial, e mai ușor de întreținut. După aia, cum credeți și dumneavoastră? Asta e natural. Artificial să nu artificial. Singurul lucru este că la gazonul artificial o să trebuia să sistem de irigație. La gazonul natural. Natural. Ce trebuie să facem? Irigație, ceea ce n-am eu. Nu. De asta, dacă îmi dați urmă... Deci ce mai bine după părerea mea, ar fi la dezbură. Nu, nu, nu. Păi eu ce-am spus? Gazon natural, ceva zbură, ceva... Domnul Felix, eu acum trebuie primar. Domnul primar, de ce n-am dat noi bani la Ford? Atât are frământ în Ford, de ce n-am dat? Din cauza faptului, fiindcă asociația sportivă nu a fost pe comuna Păsărenii. Domnul Felea, Natalia, ai auzit? Așa spune și ăștia pe toate drumurile. Dacă nici drept la el... Să mai completăm aici. Nu, vreau să lasă să vezi. Haideți să o lăsăm mai diverse. Nu, haideți să o lăsăm mai diverse. Că e mult diverse. Domnul președinte, nu mai diverse. Vă rog frumos. Le-am spus că domnul echipa de pe... Dacă vă lăsăm mai diverse. O zis domnul Felix ceva de fără. De vreau să-l întreb, am întrebat primar. La diverse putem vorbi de fără. Hai să vorbim de proiectul care... Bine, voi tu să vreau să facem pe ăsta. Ce vreau să zic, domnul Felix, dacă întrebați voi? Deci am făcut o schiță. Deci, prima dată, deci, în terenul ăsta de sport, va fi terenul de zei, de tenis. Nu contează, eu am... Pe urmă, vine de basket, deci am făcut și o schiță. Și de asta, și pe urmă, terenul de fotbal, mini-fotbal sau handball. Deci, i-am făcut schița. Nu te funcționa. Și de asta vrem să-l facem sintetic, ca să poată să joace toate categoriile de ăsta. Dacă este scurând, poate face toate sporturile pe ea. Pentru că nu le faci toate tenisul, pe sintetic nu-l faci. Dar atunci face de scură. Deci ceva ca să... Mai ușor de întreținut, la asta e. Și eu n-am făcut. Îmi pare rău că eu am cartea cu toate terenurile, cu dimensiuni, cu tot. Îmi pare rău că n-am știut din timp să pregătesc materialul. Da, dimensiunile... Avem tot timpul. Eu o să aduc cartea cu toate dimensiunile, la toate terenurile de sport. Minimum și maximum la toate terenurile. Da, ce e vorba de... O să roxăm și o dăm la cei drept care trebuie să fie de ele. Dar terenul cel mai practic este terenul de zgură. Iarba se duce, se face pământ, când plouă să nu poți să intri pe el. Zgura poți să joci și pe ploaie, poți să joci și pe iarnă. Terenul sintetic se distruge, că acolo fii sigur că o să ducă cu țigara, cu băutura și de, termină. Deci, zgura este cel mai recomandat. Doamne, suntem la o fază din proiect. Păi da, hai să vedem o dată și gândită de noi început. Nu, mai sunt mulți pași. Să vedem ce facem cu proiectul ăsta. Propunerea, nu, proiectul de azi este pentru faptul dacă suntem de acord sau nu. Și după aia urmează pașul. Da, e. Da, în spate de terenul de azi. Pune la urmă. Cine e? Ce vreau să spun? În spatele terenului vom mai face ce rămâne, deci niște umbreluțe, niște leagene, deci nu numai terenul ăsta rămâne. Leagene. Deci nu numai... Se bat bani. Se face. Terenul face mai mic, deci o face 30-20. S-a încheiat proiectul, domnul Bârlan s-a închis proiectul, gata. Bun, începem la diverse. Începem cu doamnele consilierii. Doamna, care e proiectul și formarea? De acolo, nu e corect, nu? Dar nu e prioritate. Mi-a problema este că doamna care mi-a și a prezentat concursul ăsta, eu am fost în cadență tot timpul. Parcă domnul consilierul. Atâta e că am fost consilierul. Am fost ca să lămurești. Asta e că am fost consilierul. Acum am văzut-o mai delicată. A doua consel, ce poți să zic? Nu, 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 chestii, mi-am propus ca să fac tabel pentru o
nu știu, nu știu ce măsură putem să luăm. Săptămâna trecută, cel puțin, pe Valea Corpului s-a luat lumina de nu știu câte ori. Toată comuna a fost pe fază, mă rog. Dar de ce? Mai cică, dacă îmi dai voie să completezi o... Noi suntem alimentați toată vara asta, tot ce se întâmplă cu ăla, dar sunt de acord cu dumneavoastră. Deci mai mult dacă cine a spus, s-a făcut derivația cu Târgu Ocna, dar numai pentru avarii. Deci în momentul în care se ia lumina pe Valea Sândului, se face alimentarea de la Târgu Ocna. Unde? E din curte la idei Mihai, vezi că este juncțiunea făcută. Nu e adevărat, aia sunt rupt. Ascultă ce spune. Așa vă rog. S-ar putea face cumva în sensul, în felul următor.
să se împingă cât se poate cu lama de la bordul excavator înapoi, să găsim noi, poate un minim efort sau un efort maxim să mai găsim, să mai încercăm să facem ceva. Și ar trebui cu lopețele de la ajutorul social să strângă grămezi. Grămezi, pun în cupă și să le pune iar acolo. Că așa degeaba, nici buldul nu poate să ia razant până la nivelul asfaltului. Nu poate lua. Da. Asta ca o propunere, dar da. Nu e lucru de treaba asta. E chiar în prima curbă, la coborâri se zice. Dar la urcare... Da, eu am trecut pe acolo, în vădătare. Asta n-am trecut. Da, ce? Normal, nu știu ce pregărești, tot așa e. Da, nu știu cine a venit cu ideea asta, că să pietruiască, să se bată anul ăsta, ca să poată turna asfalt la anul. Nu știu. Eu când am auzit că vreau să zic, m-am... Domnul Bărnar, la podul de la zona Chicei, care duce peste Arbele, s-a suprat acolo, trebuie pus un palas mai mare, bolovan ceva, ca să... îl aducem la forma inițială care vă spate. Se spune și dată, dar ceva care să... Pe dreapta, cum se duce acolo? Da. Nu ai fost problemă. Și pentru echipa de fotbal, a intrat în Liga 4-a, dacă putem să ne ajutăm și noi cu ceva, ca acum putem să ne dăm mai cu șapul cu tare. Ca o sponsorizare ceva mai multe. Da, eu vreau să aduc la cunoștință o chestiune generală, că probabil ați văzut-o sau ați auzit-o cel puțin toți. Legat de informația care circulă pe un site de socializare și publicată de domnul Iftimie, cu școlile noastre, cu promovarea la capacitatea asta. Deci, pe această pagină de socializare, domnul Iftimie și-a permis să denigreze într-un mod foarte grosolan cadrele didactice, datorită faptului că procentul de promovabilitate la capacitate a fost puțin mai redus, să zicem, față de alții. Puțin sau foarte redus? Vă explic imediat, doamna Cămașii, cu asta. Deci, poate ați auzit, care mai urmăriți știrile de pe mass media, că mai a fost fenomenul Brăila. Știți despre ce este vorba? Vă pot explica. Fenomenul Brăila, ci că câțiva ani în urmă, acum îmi permite să fac o paralelă, trebuie să mă abat un pic de la subiect. Fenomenul Brăila, deci cu câțiva ani în urmă, cum promovau cadrele didactice pe copii. Deci, cei care vedeau ca o evaluare slabă la rezultate, încerca să-i determine, nu știu, așa se presupune, ca să nu mai participe la acest concurs de evaluare națională. Încerca să-i determine prin diferite metode, că nu vor putea promova și așa. Acei copii renunțau și rămâneau numai copiii buni și promovabilitatea ajungea, vă dați seama, până spre 100%. E clar. Ei, anul ăsta, aici la școala Părsănești, am vorbit și cu doamna director, am vorbit și cu cadrele didactice implicate, nu au vrut să mai meargă pe acest, am înțeles că și prin jurul nostru încă se mai practică această situație, fenomenul Brăila, așa e denumit el, mă rog, așa de îl folosește. Ei, doamna i-a scris pe toți. Pe toți. Și cei care au avut rezultate bune și cei care au avut rezultate slabi, i-am scris pe toți. Așa mi se pare corect, da? Evident că marea majoritate au rezultatele cam slăbuțe. Asta e adevărat. Iar probabilitatea anul ăsta la capacitate clasa 8, 20-25 undeva până în 30%. Până în 30%. Ceea ce nu... adică cum să spun? Dumnezeu a procedat corect și legal. Concurând sau comparând cu celelalte comuni, evident că n-a ieșit bine. Domnul Iftimie și-a permis, am spus și-a permis, într-un mod grosolan, ca să denigreze cadrele didactice că niște afirmații, dar le găsiți pe pagina de socializare, bineînțeles, concurați și persoane care nu sunt avizate. Adică care nu au habar despre ce este vorba cu învățământul, cei care comentează de acolo, vă dați seama. Da, așa se întâmplă. Da, așa se întâmplă. Deci nu intră cineva care să fie autorizat în domeniul. Da. Intră în neavizație. Așa. Așa. Eu am mai auzit și alte informații mult mai denigratoare, ba chiar în draconism penal, ba chiar în draconism penal, ceea ce ar vrea să facă domnul Iftimie. Și ar trebui să-l informăm și să-i aducem la cunoștință acestui domn, ca să-și vadă de afacerile dumnealui, dacă ar face, sau de activitatea dumnealui cotidiană, și să nu mai intervin acolo să denigreze școala,
Că dacă tot mai rămas în Comuna Vârsănești, instituția școlii, puțin instituția bisericii și cam atâta, autoritățile locale. Dacă le bate în joc și de astea și le promovăm înspre negativ, înseamnă că ne ducem la vale cu totul. Atât am avut de spus, mulțumesc. Dar legat de aceeași problemă, vreau și eu să intervin. Noi am discutat și am învățat și mai mult. Chiar este josnic, în primul rând. Ca să vii tu să spui pe internet că vom pune microbuze la dispoziție să ducem copiii la Unești. Da, uitați-vă. Cine îi dă lui drept, în primul rând, să hotărască numele părinților? Pentru că, să fim realiști, cei care au rămas, și aici vin și rezultatele astea slabe, sunt copiii cei mai slabi care au rămas în comun, cei buni sunt la oraș. Cine tu să hotărască numele acestor părinți, care poate unii n-au după ce gata? Că imediat după ce am scris pe internet și eu comentariul meu și-l găsiți acolo, vreo trei persoane m-au sunat sau m-au abordat prin autobuz sau prin sat. De când până când hotărăște acest om ce să facă cu copilul meu? Corect. Pentru eu îl duc la școală la Caracalău, mănâncă la mine dimineața acasă, vine acasă, mănâncă ce am. Dacă îl duc la Unești, trebuie să-i dau pachet, trebuie să-i dau bani de buzunar, eu banii ăștia nu i-am. El dacă are, să-și trimeată copilul lui. Nu vii tu și hotărăști numele celorlalți părinți. N-ai niciun drept. Un pic permiteți-mi, domnul Blanar, dar nu că hotărăști, instigă cetățenii din comună ca să ducă copiii la alte școli. Dar ar trebui să intervenim și la inspectoratul școlar județean, să întrebăm, să vedem în ce condiții se transferă copiii ăștia și care sunt condițiile ca să înscrie la alte școli. Să vedem care sunt condiții, că sunt niște condiții legale. Întrebarea eu am pus-o și pe internet. Dacă au luat 5 sau 6 copii, acești copii n-au învățat cu acești profesori? Corect. Cum au luat ăia? Ăia au învățat separat acasă sau cum? Sunt copiii cei mai slabi care au rămas, sunt copii care nu interesează școala și sunt și pe valea noastră, că știi mai. El vine la școală, se duce la Sigurdeanu, bicicletă, bă, dar n-ai învățat. Aaa, nu pot învăța nimic. Sau duce seara în stația de autobuz la Rodica, este full de copii. Da, și apropo... Copiii care la ora aia ar trebui să stea să învețe, să dea cu capul de masă până își face temele. Și asta e vinovat, nu sunt profesori, nici învățătorii, pentru că acești învățători și acești profesori au scos copii. Și uite, avem model pe băiatul Vicelui. Care este la facultate și au învățat cu aceiași profesori și aceiași învățători. Apropo, dacă și eu am învățat și domnul Ifimie, anul trecut a fost promovabilitatea în Comuna Vârsănești spre 100%. Spre 100%. N-a fost cu aceiași profesori. Așa. De ce nu a promovat și acei copii, domnul Ifimie? De ce nu i-a promovat anul trecut și pe ei? Da, domnule, uite, a promovat 80%. De ce n-a făcut vorbire? Dumnealui, eu știu că ăstea sunt niște chestiuni politice a dumnealui care vrea să câștige capital politic. Asta vrea să facă domnul Ifimie. Pierde capital. E treaba mea. Dar dumnealui vrea să câștige capital. Dacă lumea înjosește, dacă s-au ajuns și au ajuns lui la nas și nu mai poate de bine, să uite că sunt și alții plămânți jos. Corect. Și de aia trebuie să avem noi grijă. Ne ajutorați. Apropo de ce a spus domnul Mare, că sunt foarte mulți copii la centru acolo. Am văzut la altă ieță și la primăriei cu oameni de la ajutor social care făceau curățenie. Nu mi se pare corect. Eu am pus să dau telefon de atunci. Putem lăsa. Putem lăsa așa? Facem o comisie seara să vedem ce place acolo. Ei stau acolo și joacă fotbal. Nu mai poți trece cu mașina, că trebuie să-i claxonezi. Omul în casă își stângă cu noi, domnule. Că joacă fotbal, nu știu dacă e prea bine, dar problema e prea bine. Exact în fața atrăinței, în stație acolo de autobuz, se aruncă gunoaie acolo și erau oamenii primăriei care se făceau curățenie. Doamne, ați văzut, am făcut și pe prețul ăla. Ce să-i fac? Am vorbit cu ei. Aia spunem că nu este cu poliția. Am vorbit cu poliția. Pentru că nu mai citești cu o carte. Nu mai citești cu o carte. Am spus-o și mă repet. Deci nu zic că 10% nu o fi și vina profesorului. Poate o fi. Că e cât la unii din profesori. Nu. Deci la unii. Dar cea mai mare vină pe care o poartă și toți avem copii, sunt părinții.
Dacă tu, ca părinte, în momentul în care copilul ajunge la acasă, nici măcar nu îl întreb, bă, dar ce ai făcut azi la școală? Atât, să-l întreb. Bă, ai făcut ceva, nu ai făcut nimic. Deci copilul cu telefonul a ajuns, nici nu se schimbă, că văd că mulți nu se schimbă. Deci cu hainele care sunt la școală, iasă și pe drum, cu bicicletă. Aruncă ghiozdanul, a ieșit pe drum, la ora 11 seara îl găsești tot pe drum. Cum să dau? Eu n-aș putea, nu permit. Conștiința mea nu permite așa ceva. Să-ți dau vina pe un profesor. Nu, vă zic, sunt, totuși sunt și din profesor care mai greșesc. Nu toată lumea e perfectă. Dar, cea mai mare vină o poartă părinții. Da, eu am profesor ăsta. Eu am două profesori, la câinii maidanezi. Deci avem la Sanion acolo toate mamele care au copii mici se plâng că nu pot să iasă copii în stradă, nu pot să meargă la magazin, să iau pâine, să-și ia ceva, pentru că trebuie să ducă cu ei din cauza pâinilor. Unde? La Sanion? Da. Da. Răspunsul să-l dau eu. Câinii nu sunt maidanezi. Câinii sunt, nu știu, că vrea să-i întrețină, nu-i întreține, deci sunt la Mihaela. Ia. Care Mihaela? Stan. Deci eu am fost și eu mușcat din câinii de la mine. Eu am fost în curte mușcat. O cățea, da. Era în curte. Vina a fost a mea că am intrat în curte. Dar câinile alea erau luat din drum. Deci se duce, mănâncă acolo, stau, ies, să iați drum. Asta e situația. Deci eu am spus la toate persoanele care m-au abordat, am spus. Faceți către postul de poliție o plângere. Da, asta vreau. Ce e de făcut ca să știe poliția? Ca să ia la măsură, că nu-s câine acolo, nu am pus, nu e nici, uite, dacă nu-i noapte niciun, toți, sunt în poliție, așa-i la măsură. Comentele știu. Face. Și mai am o problemă, pe cu, s-a aspectul la pleca Gheorghe, la data Valea, cine e? Da, am vorbit cu chiar azi, cu băia cu care se ocupă, cred că săptămâna viitoare o să merg. Câți mai multe, avem și la albele, avem da, eu fie la albele, am văzut la mama. Dar nu-i lampă. Nu-i lampă, e lampă veche, e lampă nouă. A, nu știu. Nu, e lampă veche. Deci are două săptămâni, că nu are. Da, mai am. Da. Nu da. Pot nici, ce se întâmplă, nu se poate nici să ia duc pentru un bec. Că e deplasarea oricum și de viață da, o da, face. Trebuie să aștept măcar să fie un pic de sumă ca să poți. Da, noi am spus că poate a fost așa, să da. Mai aprinde, dar nu, de două săptămâni să mai aprinde. De la ce nivel suntem cu evaluarea la podurile din Albele? Am da, da, am dat lista, cred că săptămâna care vine, vine cu ridicat de topo. Am făcut, am și harta sus la activitate pe harta tot. Ridicări de topo, care trebuie să facă SF-ul. Așa, și eu un impediment, le facem de toate. Nu știu cum o să rezolvăm. O folosim din nu ne-a dat nici la ora actuală niciun. Mi-am discutat cu șeful Biocol și urmează să primească răspuns la adresa care aveți. Da. Băi, dar i-am și transmis spre da. Știință șefului Biocol, da. Ca să știe da. Că, conform da. Discuții noastre, am făcut demersul. Da. Dar nu știu de ce întârzie regia... Să-mi văd zic că să direcția Silvic, numai prin hotărâre de guvern, să poate... Dacă intră în ajutorul nostru, domnul șef de Biocol, atunci lucrurile... Eu cred că se urmează. Da, da. Deci urmează să... Pentru că le-am spus că alte noi am prevăzut ca obiectiv de investiții reabilitarea acelui grup. Și nu-l avem pe porțica de 2,5 și nu-l avem păcat că sunt târzii și că nu s-au știut până acum de chestia asta. Da, și noi înșine eram în ceață. Deci noi bun bazați că s-a rezolvat problema. Ca să-mi spună șeful de opot, acum vreo jumătate, doamnă, într-adevăr, s-au demarat niște lucrări. Adică au fost niște demersuri care în aia. Nimeni nu le-a mai continuat. Și noi, bun bazat, exact discuția care am avut în octombrie anul trecut, că DG206 dânsul spunea că ei, noi țipau tare că scrie la noi și că avem hotărâre de consiliu local. Dar acolo s-a oprit tot. Iar acum trebuie neapărat să definim ca să avem bază de lucru. Da, să cine a administrat. Altfel nici n-am putea investi dacă lucrul la administrare. De fapt, acum este în administrarea da, s-a discutat. Eu n-am văzut niciun act. Deci se spune. Ați văzut doar un act? Există pe undeva vreo evidență? Vreo evidență? Vreun act? Că o care se este a venit la domnul de drum? Păi așa spune domnul bine, deci nu mai este. Când spune voi prin hotărâre că este a nostru, așa spune și o cap acolo, că este a nostru. Cine deține documentul ăla? Păi știu de ce? Pentru că după ce ni l-au propus nouă spre aprobare
în vederea transferului, dâns și s-au oprit acolo. Deci noi, am comunicat și regia autonome. La toată lumea am comunicat, și ministerul și tot. Și a rămas da. Nimeni nu s-a mai ocupat să definitiveze de lucru. Noroc a fost că la noi a fost amenajarea anul trecut. Asta se face dată la 10 ani și de asta am avut noroc acum că s-a dat problema asta. S-a văzut că e... Să sperăm că tot a fost pe bine. Mai ales la pantă, în pantă s-au șuroit, da. Primul cu drum, s-au făcut șanță și după ce o să stea pomele, să vedeți unii putem interveni. Să... Adică au fost ieri, chiar după aia mai rapidă și da. Pantă acolo la biserică în stație, am văzut că acolo chiar a... Drumul petruit să menționez singur când vii secetă. Da. Mai plouă să strâng imediat apar. Da, cred că drumul ăsta de aici, de la Preluca până la intrare în sat acolo, e mai ușor. Că am văzut da, că e acolo pe o gaură, nu-i chiar. Am văzut așa, e mai... Am mai adunat un picuț cu lopata, mai că spuneți-o. Da, a fost balat. Este toamna care vine să vă dăm un plăzie și la școlul social. Cine e bine? Și utilajele și ne ocupăm. Și trimitem și balastă. Este toamna care vine? Da, asta vine o zi să văd și o plăzie. Să văd și trebuie dirijată mașina de aici unde se pună în dacă nu privim și bulbul o descartă în 2-3 locuri și o mai cară între loc cu bulbul. Da. Da, nu trebuie să fie și în consiliu. Copiii au luat vacanță. Am câțiva vecini pe acolo și au copii chiar în tei care se joacă cu toată școala. N-aș vrea să întâmple ceva cu școala. Știu problemă. A, ăsta a fost la telefon. Știi pentru ce am fost la telefon? Am sunat la Ministerul Sănătății. Azi a semnat avizul de demolare. Până acum au fost copii la școală, au mai fost cum ai fost. Acum sunt copii acasă. Avem avizul, se va intra azi. Deci azi acum a sunat. Noi acolo am spus în cazul în care vom avea finanțare să construim altceva. Dacă trebuia să mai trimitem o în suplimentară documentație. I-am zis, doamnă, deocamdată noi o demolăm. Nu avem surse de finanțare să facem altceva. Nu ne trebuie demolare, că e un pericol public. Bun, atunci avizul semnat. Deci de luni, dacă am avea posibilitatea, marți, miercuri, săptămâna era o telefonă. Asta așteptam. Am trimis o dată, ne-l-am întors înapoi. Asta e a doua oară care am trimis. Și acum ne-a aprobat. Nu, domnule. Deci ei numai în cazul în care construim imediat ce demolăm, nu mai trebuie documentație. Dacă o demolăm, o lăsăm jumătate de ani, gata, schimbă situația juridică, că ei, odată ce demolăm, nu mai avem treabă cu Ministerul Învățământului, intră de reglament și noi facem ce vrem pe el. Dar legatul de drumuri, s-a mai spus problema la drumul de legătură Arbele Grodosu. Sunt câteva potențe care sunt înfundate. Au fost făcute din lemn, ele au putrezit, au trecut cu greutate și sunt înfundate. Și apa curge pe două. Niște bănuți nu s-a găsit, dar drumul. Da, doar în sat. Niște bănuți să cumpere și ți-a ceva la drumul sau din exerient sau din tuburi. Tuburi pe scumpe. Da, ți-am avut găsit. Iar e o chestie. Da, tuboțenii, mai scumpațenii. Da. Pe podul de la Zăbe, de acolo, sau cum îi spune, dar l-am prins și pe ăla în PNDL. Mai sunt niște potențe aici la intrare în sat. Am înțeles.
Da, o să vedem. Este privarea lucrurilor, nu? Da, privarea lucrurilor. Și mai este sus acolo, în capăt, că va totoroară. Da, totoroară, sunt două vreți. Odată ce vine la toată drum... Privarea lucrurilor, de la poștaș, mai sus, în niște case acolo. Da. Și trebuie două podețe. Două podețe. Două cuburi. Așa s-ar achiziționa ușor astea pentru de cei de anul să rezistem. Nu rezistem, în momentul de ceva așa mare, nu așa. Poate e mântuială. De-ar trebui vreo 7-8 cuburi. Depinde, dacă îi găsești la 4 metri, trebuie găsești la 4 metri, dacă la 2 metri, nu știu. Și ceva, poate că ăștept la... Face peste ceva, da. Unde se colectează, nu e peste comisiunea. Voi e soțială, țeală și fără. Deci, vă spun, o țeală de 200, la 2 metri lungime, am dat 2 milioane. Un milion. Dar așa. Dar 200, atât. La 50, 1 jumate, 2 milioane. Ce ar mai fi? Ar fi din astea de făcut iarăși... Tuburile de beton, ele serioare. Cuburi din ele? A, dar alea nu, alea se toarnă, se toarnă și sunt numai capacitățile astea cumpărate. A, ba da, nu, sunt și elemente de aia, dar nu de aici. Asta, să ne uităm în devizi că ăsta s-a băgat, cum nu s-a băgat de aia? S-a băgat în devizi, dar nu știu. Da, mai mult. Cu Mihai am văzut, dar... Făcut el tuburile. Se pune 4-5 elemente între aia și a făcut un podeț, dar nu știu, tot fi metru dintre aia, tot un metru ar fac, sau 90. Mă, și unii le pot fi în ultimul, nu ultimul, pe ultimul, pe ultima situație din plată, de la domnul Mărătești. Pe o băgară Mărătești am presia, am văzut niște din alea acolo. Dar tot așa le-a turnat. Le-a turnat. Deci mai discutam, că am fost de acum din Mărătăriei. Da. Unde ne uităm și... Da. Domnul Mărătăriei. Eu, în primul rând, am încerc scuze pentru față din mai cei care am ajutat doamna secretară, că am intervenit în cu toate sunt doamna mare cei care a intervenit. Domnul Vice, hai să vă urmăresc eu, prietene, vă uitați un pic. Da. Pentru că la Brătești e necas, albii are necas, da. Au pus să scoată hebrul la Emilia. Nu alimentarea cu curent, ca să știți. Alimentarea cu curent vine de la Orești și se duce la Sângurii. În moment când este avare undeva, primul lucru îl scoate Iașul, herbul ăsta, de aici automat, din sistem satelit. Ei au pus satelitul ăsta ca să-l poată scoate, sunt aici cel mai mare metal, albii și cu Brătești. Sârbi de lemn, sârbi care fug și ce o zic, băi, pune mai un separator să eliminăm treaba. Dar nu când îi dă curent de la Târg Bonga la noi, asta niciodată. Vă fac, dacă vreți, nu acum, când nu avem timp să stăm acum, vă sun. Cei care lucrat acolo e ruda noastră. Da. Dar nu ruda, eu am din direct cu șeful de la Ion. Șeful de la Ion, de la Ion, și mi-a spus așa. Dar cumva să te stic la toată lumea, dacă la dealul. Ascultați un pic. Deci de la Onești până aici mai avem trei separatoare. Unul e acolo, unul e aici jos și mai e unul la plătire. În cazul în care apare o avarie pe Valea Sărbii, izolează, nu pe Valea, poate să apare pe Târgonga, poate să apare oriunde. Deci ei izolează și trimit curentul din altă parte. Vă aceți aminti când a căzut stâlpii în tasă? Deci dacă era să stăm, că nu avea după Târgu Ocna, stăteam o săptămână și ceva, nu au venit stâlpii. Ei ce au făcut? Au pus branșament direct acolo, a izolat Valea Sădulemului și nu ne-a dat la Târgu Ocna. Niciodată. Dacă nu trebuie să fie. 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 Dacă nu trebuie nu poate mărca. Nu poate mărca. Nu poate mărca. Nu poate mărca. Nu poate acolo e cele 6 stâlpi. Este vorba numai de anumite persoane din Caragă. Nu toți satul. Este lumină. Mă refer pe Valea Corbului. Nu este lumină foarte, foarte des. Și vin acasă pe un buton acolo în 2 minute. Dar vă spun eu, nu știu. Are contorul care e limitat. E vorba de transformatorul de la Valea. La transformator, Maricică, au pus pe Valea Corbul, de exemplu, 150 kW. Ăla, ca pus contoarul, dacă depășește 150 kW, de care așa se depășește.
La noi pantalonii sunt în scurt, dar nu se depășească. Nu e adevărat, nu e asta. Nu, nu. E posibil să fim un scurt ceva. Acum, dumneavoastră mă filmați pe mine, ce vă zic eu? Da, da. Domnul Iftimi, vă spune ce a făcut. A făcut o casă la Buravăi cu care bani? Cu banii lui Stagi Cicuță, un amărât. Un vai de capul lui, l-a mirosut că are 16-17 milioane pensii, s-a apucat pentru că el este director la o firmă de asta care îți împrumută bani, cu Asandia, așa, nu? Mă iau la vă aduc acte, dacă vreți, semnătura lui. S-a apucat, s-a împărțit banii cu Asan, au făcut acte false, chiar te rog să mă vii la mine ca să-i arăt, practic, cum o să mama lui Asan, nici nu știi, se semneză, să vedeți ce semnătură a făcut acolo, Gicuță la fel, și-a luat 8.000 de lei și acolo a obligat pe Gicuță să plătească 100.000 de lei. O dat banii în două și-a făcut casă la Buravăi. Asta au făcut Iftimi. Să-și vadă de treaba lui. Să mă caute pe mine dacă nu-i convine. Eu lămuresc. Da, domnul Gelegor, să se mă discuție vis-a-vis de că s-a denigrat, că s-a denigrat instituțiile din comuna noastră. Acum, partea, ceea ce face el în privat, nu este problema mea. Avem instituții de stat care sunt de bine, să-l cercetez și mai departe. Nu, eu asta de... Deci s-a denigrat foarte mult imaginea instituției de învățământ din comună, a cadrelor didactice și v-am spus, eu nu o să-mi permit acum să dau pe sticlă, cum se spune, sau pe filmare, dar a făcut și o, să zicem așa, o acțiune care îmbracă caracter penal față de un cadru didactic. Eu nu o să-l spun acum, dar rămâne la latitudinea cadrelor didactice, că și ăștia s-au mobilizat și mi-au cerut sprijinul să, pentru demers ca să-i ajut să promoveze o acțiune în justiție. Și o voi face fără discuții, că am vorbit și cu domnul Iftimi personal și am spus, și o voi face acest lucru. Deci, eu, practic, am o în discuție ceea ce denigrează comuna. Dumnealui se afișează pe toate site-urile că promovează comuna noastră, că atât ai de iubitori de comună, de nu mai poate, dar în fond, ne înjosește foarte mult, cum să vă spun eu, anumite instituții care ar trebui să stea la un rang mai înalt. Așa ar trebui să promovăm toți. Exact cum spunea și domnul Vici, dumneavoastră, că toți nu se educă copiii. Da, este posibil și asta, că nu și educă. Dar eu i-am spus și dumnealui. Dacă nu lua niciun copil capacitatea, erau de vină cadrele didactice. Fără dor și poate. Dar în condițiile în care mi-au luat o cotă mică, să zicem, au luat capacitatea, dar sau, v-am zis, au procedat foarte corect, de la director până la ultimul profesor și afromo, și am scris pe toți, ceea ce alții n-au făcut. Așa? Nu este corect ca dumnealui să vină să aducă atâta instigare și atâta denigrare la școală. Deci asta eu am spus în evident. Dincolo de ce face dumnealui în spațiu privat, îl privește de dumnealui. Avem instituții de stat care îl pot verifica și așa mai departe. Asta e tot. Da, mersi. De asta vreau să completez ca să știți. Domnul consilier, referitor cu șobloanul. Că văd că l-au lăsat pe Costel și m-a luat pe mine pe internet la denigrare în faptul că nu cumpăr minge, să duc eu la fotbal. S-am întrebat și eu. Eu m-am ocupat atâția ani de zile într-un fotbal la Caraclou, în divizia D, și n-am văzut pe nimeni să vină de Lăsănești, Bărtești sau de alt sat să mi-a dat pe mine minge la Caraclou. Noi, sau atât noi, cât și Brăteștiul, cât eram un sport, Voința Brătești și singur Caraclou, ne-am întreținut singuri. Și de întreținere de teren, și echipament, și toate celelalte cheltuieli care au fost. Nu știu de unde până unde a ajuns acum, că noi, consilierii, trebuie să suntem de vină, că nu aprobăm. Și le-am răspuns simplu. Echipa de fotbal a avut domiciliul pe Ionești. Abia acum și-au făcut actele, am înțeles, pe Bârsănești numărul 1. Abia acum și-au făcut, că vine ședința de astăzi cu documentele, sunt nejustificate. Nu au venit. Probabil că nu sunt făcute. Probabil că tot cu minciuna să merge în continuare, ne denigrează pe noi ca consilieri și cei din primărie, că nu vrem să dăm noi bani. Trebuie să știe toată lumea, atât timp cât fotbal club, sau cum îi zice, Unirea Brăsănești, are domiciliu. În afara UAT-ului Brăsănești, noi nu putem să dăm, că nu vrem nimeni să intrăm după grade de aici, sau să dea din buzunar înapoi bani. Și de unde până unde atâta denigrare. Și le-am spus simplu.
Dar acum ești numai cu seniori, dar noi aveam și juniori, că poate știe. Aveam și juniori, juniori de sâmbătă, duminică seniori. Era un nebunit, nu știam. Se termina duminică etapa, cu ce mă duc sâmbătă cu juniori, sau ce plătesc arbitrajul sâmbătă, cu ce mă duc duminică, ce fac. Dar am apelat o singură dată. Am apelat Dumnezeu să-l ierte pe Popa, pentru că n-ar trebui să o spun, dar o spun că s-a făcut o măgărie atunci. S-a dat o singură dată bani de la Consiliul Județean, specificat pentru sport. Deci am venit cu adresă în primărie pentru sport. Ghinionul a fost că duminica, prima duminică, noi am avut etapă chiar la Brătești. Când mă duc, Brăteștiu, două rânduri de echipament noi, vreo 7.000. No, nu te supăra. Ăla l-a dus din străinătate. Asta, lasă, lasă, cu răgeamă. Lasă spolenicile. Lasă că se termină asta. Nu tot ai. Da. Faptul e consumat. Faptul e consumat, da. Și atunci când l-am întrebat pe Corsica, dar de unde echipamentul ăsta? Vino nu de afară. Băi, ia uite ce scrie cu el, că e produs la Târgu Secuiesc. Asta e. Așa. Și atunci a fost nevoit, ca să termin ideea, a fost nevoit domnul primar Dumnezeu de Nicola, te spun, să trimită Tălucica care este martor și au trimis pe la toate societățile din comună ca să adune bani să ne dea și nouă la Caracol să ne luăm și noi echipament. Și de acolo a început un scandal imens cu societățile și cu mine, că eu trimit pe primărie la fiecare societate să facă mie bani pentru acolo. M-am certat cu Nelu Crista ca țigane în piață la Romești. Abar n-aveam, de fapt, că Lucica au fost după bani. Ea este, trăiește, martoră, poate să confirme. Deci atunci, o singură dată s-a dat bani, atât bani am primit noi de la primărie, în atâția ani de zile. Dacă permiteți ca o completare la afirmația dumneavoastră, domnule, eu vreau să spun în felul următor. Deci este cunoscut și li s-a dus la cunoștință și celor de la Asociația Sportivă Bârsănești. Am dezbătut bugetul local pe acest an, cu toți, în frunte cu domnul primar, cu toți consilieri, și s-a ajuns la concluzia că nu sunt bani suficienți pentru susținere. Final. Dincolo de faptul că atunci aveau serviciu social în altă localitate, dincolo de faptul, să lăsăm la o parte acest lucru, că era totuși este o condiție de lege și nu se putea, deci noi nu aveam resursa financiară să-i putem susține. Deci trebuie adus la cunoștință și aceste lucruri, că dumnealor, eu v-am adus la cunoștință și la alte ședințe. Spune că noi, consilierii, ne opunem ca să nu le dăm bani, iar domnul primar este mai binevoitor. Nu, noi am dezbătut împreună, toți consilierii cu domnul primar, bugetul pe anul ăsta și fiecare buget când îl dezbatem, și am ajuns la concluzie că abia sunt bani de salarii. Nu v-am chemat înainte. Păi de asta zic, ia să mă. Da, eu nu știu de unde pleacă aceste aspecte. Doi la mână. Ideea este în felul următor. Da, legea ne permite să-i putem susține financiar, spune legea, 5% din bugetul local pe anul respectiv. Dar, deci, cum să vă spun eu, nu este o condiție de obligativitate. Spune așa, poate să susțină Consiliul Local. Deci, dar, dincolo de orice, trebuie să-i susținem și pe ei, trebuie promovată și cultura asta sportivă, trebuie promovată, dar în limita posibilității, cum îi spuneam și doamnei cu ansamblu. Același lucru. Doamne, să vedem ce resurse financiare avem. Nici ei nu cer mai mult, dar mai sunt alții care vorbesc cu la subiectul care... Nu, dar și așa suntem judecați prin faptul că am făcut zilele comune, prin banii primăriei, în loc să reparăm drumul și asta. Mai se vezi, dar nu se iese, dacă voi face... Deci, ansamblu, să știi cum s-a făcut și zilele astea, cu sponsor și cu tot. Mai departe, și domnul primar știe cât de reproșuri a primit cu diferite activități și câte am înțeles chiar de dumneavoastră susținutii personal și să facă afirmații că se dă din primărie, că se dă de nu știu unde. Deci trebuie lămurit odată, că dacă tot avem oportunitatea asta de a ne filma și a să putea viziona și pe net și pe toate felurile de site-uri de socializare se pot vedea aceste filmări, trebuie adus la cunoștință să înțeleagă toată lumea că nu, și am explicat, nu există un sac de bani aici în mijloc și de aici ia fiecare cum îi convine. Trebuie urmați niște pași după o procedură legală și asta este. Nu că are cineva cu cineva ceva. Vrem să avem și cultură sportivă și ăsta artistică și așa mai departe. Vrem să avem de toate categoriile, dar și în funcție de venituri. Și în funcție de venituri. Trebuie să înțeleagă toată lumea, că nu cade din cer.
Nu o să fac rectificarea pusă la... Da, nu o să... Asta venim iar să vedem ce se poate. Dacă se poate susține, eu nu sunt în contră, sunt de acord să susține și pe cei care... Nu e scris nimeni în contră. Păi nimeni nu a afișat, să zicem așa, că e în contră. Nimeni nu a afișat. A spus, da, domnule, susținem cu toți, dar... Și dacă nu ai bani, știți cum e treaba. Asta trebuie să înțelegem și domnule. Asta trebuie să lămurim. Toată lumea trebuie să știe că noi am tăiat sport pe 15% ca să putem face bugetul. Da, nu e numai chestia cu 15% sau renunțat la o grămadă de probleme care... De probleme. De a finanța anumite probleme pentru bani. Deci, noi ne rugăm la Dumnezeu să se poată colecta venituri, să ne vedem la dumneavoastră indemnizați. Doamna secretară, să știți că se mai scapă. Deci, vă spun așa din primărie, să scapă niște informații eronate, care nu sunt justificate în spațiu public. Haideți ca să te reamești, să știți că am avut și eronate. Să scapă niște informații care nu au substanță și sunt eronate, și se duc în spațiu public. Da, omul de rând crede, da? Că vine de la o autoritate. Și normal că crede omul de rând. Aici e toată treaba. Femeia de servicii aici la pensie, n-am mai îngătat. Știu, da. Trebuie aduse la cunoștință. Eu cum am zis pe care haideți, doamne, să încărcăm site-ul ăsta primării. Că domnul Ieftimi cu site-ul, cu toate pagina lui din site-ul ăsta, se confundă și site-ul oficial al primării, site-ul lui dumneavoastră, sau cu pagina dumneavoastră, cu socializare. Nu poate nimeni din Pelica să facă ce face. Ascultați-vă pe mine. Cum? Zic, pe el nu poate nimeni din Pelica să-și facă nu zeci de pagini. Da, dar nu te poți folosi de denumiri, de denumiri geografice și de denumiri din localități. Nu, trebuie să spunem primar. Considerați că este să rămâne. Să creează confuzii. Păi, comuna Bârsănești. Este comuna Bârsănești. Nu-i tot un pe bar. Haideți să ne înțelegem. Folosește, domnule, o altă. I-am explicat și noi. Domnule, folosește o altă pagină. Denumește-o altfel. Comuna Bârsănești este comuna Bârsănești. Nu poate să fie două comuna Bârsănești. Mai este Bârsănești sau? Sau da, sau atâtea. Mai mult decât atâta. Se folosește de imaginea clădirii acestea. În pagina lui Dumnezeu. Nu este voie. Este legea 8/1996, drepturi de autor. Nu are voie să facă așa ceva. Așa la urmă. Mai mult că nu este deci, am zis că săptămâna aia la altă o să punem afișe pe gază.
Deci dacă nu luăm măsură cu toții să... Din urmă nu, bă, nu mai pune să zice asta, va fi și asta e bună. Propunerea mea este alta. Luna viitoare. Da. De fapt, imediat urmează de la întreg. Da. Până miercuri, poate, chiar și miercuri. Da. Haideți să facem comisii pe sate. Da. Câte un consilier pe fiecare zonă, cu un, doi oameni, să vedem ce sunt în bună. Vreau să facem un control de genul ăsta. Și atunci îmi stăm de vorbă cu toți oamenii ca să spunem că... Ei iau cu noi mai mult sau iau cu noi? Ei iau. Într-adevăr, am văzut și eu, cum nu exact, ți-am spus și numele care este, era la puterea mea, la poartă, am întrebat dacă este, nici măcar nu avea contract de cu noi. Am discutat. Într-adevăr, și la mine se întâmplă uneori să am cu noi mai mult, acum am un săculeț mic acolo, mai mult. Și eu am avut la hram normal, am avut că s-a fost mai multă, dar în rest, am văzut de ceea ce spuneți dumneavoastră, deci dacă persoana face renovare în casă, scoate rigid, se scoate noi. Am văzut și eu, cei care cu voie de vină, pentru că îndrăci în rest și ia totul. Ei, dacă știu că n-au voie să ia, de ce le-a rigid? Ei iau tot. Ia totul. Ei iau tot. Interiorul tot ia tot. Dacă este omul la poate, mi-i dă ce vrei. Interesul lui este să ia. Haide să fim serios. Ca și la persoane lui. Că spune, bă, dar dacă eu am abonament de o jumătate de oră, de ce vrei mai mult? Păi, nu-i spune să iau. Nu iau bani, nu-i spune. Ca să vă lăsă trebuie. Noi trebuie să ne interesează. Și noi, da, și propunerea mea este foarte bună. Nu-i interesează. Dar știu că n-am voie, uite la containe în oraș sau în ești, să vezi toate materialele de construcție, să vezi de la WC-ul. Sunt și acolo. Păi da, de la WC-ul și de la toate astea se găsești în containe. Nu știu, nu, eu lucrez în blocadă și unde nu se ia, unde verifică cu noi, se uită în container și dacă nu corespunde, nu le ridică. Bine, cum am spus, păi dacă am venit cu noi, nu le duce să mai luăm, dar asta o să trăiește. Nu știu dacă vine și forma și că am văzut la urmă să ții și dacă depășesc o convăcitate de vizorare. Nu, dar din plan la UNESCO. Sau cu noi, trebuie să era alternativă, dar dacă o renovăm aia, deci ce-ți fac? Să stea cu Grecia, cu vechea, o vechea bună. Deci trebuie să-i oferă autoritatea alternativă. Este lege. Este legea care spune destul de clar. În momentul când ai materiale de construcție sau alte, anunți privarea.